Want to speak real Romanian from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at RomanianPod101.com. In this video, you'll learn 20 of the most common words and phrases in Romanian. Hi everybody! My name is Larissa. Welcome to the 800 Core Romanian Words and Phrases video series. This series will teach you the 800 most common words and phrases in Romanian. But there's a twist. With each new lesson in this series, we'll include the previous lessons at the end. So, after you've learned the new words and phrases, stick around and review what you learned in previous lessons. Reviewing is one of the most important parts of learning a language. You can also get the full list right now at RomanianPod101.com. Click the link in the description to access more example sentences, create your own flashcard deck, and finally, master Romanian. Okay, let's get started. First is Bună ziua! Hello! Bună ziua! Bună ziua! Hello! Bună ziua! Ce doriți să cumpărați? Hello! What do you wish to buy? Bună ziua! Ce doriți să cumpărați? Mă scuzați! Excuse me? Mă scuzați! Mă scuzați! Excuse me? Excuse me. Mă scuzați, vă rog. Excuse me, please. Mă scuzați, vă rog. Îmi pare rău. I'm sorry. Îmi pare rău. Îmi pare rău. I'm sorry. Îmi pare rău, nu înțeleg franceza. I'm sorry, I don't understand French. Îmi pare rău, nu înțeleg franceza. Noapte bună. Good night. Noapte bună. Noapte bună. Good night. Noapte bună, domnule. Good night, sir. Noapte bună, domnule. Încântat de cunoștință. Nice to meet you. Încântat de cunoștință. Încântat de cunoștință. Nice to meet you. Încântat de cunoștință, domnule. Nice to meet you, sir. Încântat de cunoștință, domnule. Ce faci? How are you? Ce faci? Ce faci? How are you? Bună! Ce faci? Hi! How are you? Bună! Ce faci? Da. Yes. Da.
Da. Yes. Da, ea este mama mea. Yes, she is my mother. Da, ea este mama mea. Nu. No. Nu. Nu. No. Nu. Încă nu am mâncat. No, I haven't eaten yet. Nu. Încă nu am mâncat. Mulțumesc. Thank you. Mulțumesc. Mulțumesc. Thank you. Mulțumesc, dar nu am comandat asta. Thank you, but I didn't order this. Mulțumesc, dar nu am comandat asta. Eu sunt. I'm. Eu sunt. Eu sunt. I'm. Eu sunt Ana, noua ta colegă. I'm Anna, your new colleague. Eu sunt Ana, noua ta colegă. La revedere! Goodbye! La revedere! La re-ve-de-re. Goodbye! La revedere! Sper să ne revedem! Goodbye! See you again! La revedere! Sper să ne revedem! Rău. Bad. Rău. Rău. Bad. El este un băiat rău. He's a bad boy. El este un băiat rău. Bun. Good. Bun. Bun. Good. Legumele sunt bune pentru tine. Vegetables are good for you. Legumele sunt bune pentru tine. Drăguț. Pretty. Drăguț. Drăguț. Pretty. Ești foarte drăguț. You are very pretty. Ești foarte drăguț. Urât. Ugly. Urât. Urât. Ugly. Acela este un câine foarte urât.
That is a very ugly dog. Acela este un câine foarte urât. Ușor. Easy. Ușor. Ușor. Easy. Este ușor să vorbești româna? Is it easy to speak Romanian? Este ușor să vorbești româna? Dificil. Difficult. Dificil. Dificil. Difficult. Engleza este dificilă. English is difficult. Engleza este dificilă. Aproape. Near. Aproape. Aproape. Near. Locuiesc aproape de universitate. I live near the university. Locuiesc aproape de universitate. Departe. Far. Departe. Departe. Far. Nu merge prea departe, te rog. Don't go too far, please. Nu merge prea departe, te rog. Mic. Small. Mic. Mic. Small. Mașina este mică, dar puternică. The car is small, but it's very powerful. Mașina este mică, dar puternică. Remember, the goal of this series is to build a vocabulary of the 800 most common words and phrases in Romanian. If that sounds like a lot, don't worry, we can help you. Click the link in the description to access the full list. You'll also get example sentences, custom flashcard decks, and more learning resources at RomanianPod1on1.com. See you next time! Arrivedere! Want to speed up your language learning? Take your very first lesson with us. You'll start speaking in minutes and master real conversations. Sign up for your free lifetime account. Just click the link in the description.